Începem pregătirea pentru examenul de admitere la Drept Unibuc 2026. Rezultatele obținute în 2025 din perspectiva punctajului la gramatică demonstrează că gramatica, așa cum o pregătim noi, asigură un avantaj competitiv solid. Copiii pregătiți de noi au fost în top 5%, ca în fiecare an. 2/3 din copiii pregătiți de noi au fost în top 30% dintre cei admiși la zi, iar ceilalți au fost în prima jumătate. Pregătirea personalizată include organizarea materiei astfel încât să dobândim un avantaj competitiv încă de la început, nu pregătire standard, ci pregătire eficientă și strategică. Raționamente și tehnici pentru a putea rezolva fără greșeală grilele, oricât de complexe. Explicații simple și clare și tehnici pentru a nu greși chiar și la cele mai dificile subiecte. Foarte important, teste intermediare și teste finale de 50 de grile la gradul de dificultate a examenului. Feedback-ul este individual. Iată doar câteva exemple ale unor copii care au reușit la examen și au constatat că subiectele de gramatică de la examen sunt abordabile în proporție de 100% cu tehnicile pe care le-au învățat împreună cu noi. După cum spune Tavi, un astfel de test ajută mai mult decât dacă ar fi lucrat 200 de grile din culegeri. Testele, succesiunea lecțiilor și autodiagnosticele cu feedback individual au contribuit la succesul copiilor. Scopul nostru este să explicăm lucrurile grele într-un mod foarte simplu și să le oferim copiilor acele tehnici astfel încât să reușească. Contactați-ne, vom progresa împreună către succes.